Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi nu vom face neapărat review, ci pur și simplu vom sta puțin de vorbă. Și aș vrea să împărtășesc o experiență pe care am avut-o în trecut când eram student. Știți povestea, ești student, ai două moduri, ești sărac sau sărac lipit, exceptând persoanele care chiar au bani. Dar majoritatea studenților, știți și voi cum e în facultate, nu prea te descurci, iar lucrurile ieftine ți se par scumpe, iar lucrurile scumpe sunt doar în visele tale și așa mai departe. Trecând de acest lucru, uite că am fost pus în situația de a avea nevoie de un laptop pe care să proiectez. Ce să-mi iau eu care să-mi ruleze diferite programe și să fie decent? Și uite așa am ajuns cu un i5 seria 4000, un U amărât cu 8 GB RAM, și un ecran oribil, deci era un TN la care dacă te uitai așa puțin dintr-o parte, gata, s-au terminat culorile. Și să nu vorbim că nu puteai să editezi nici măcar o fotografie la nivel basic. Aducându-mi aminte de această experiență, am stat să mă uit pe internet, am stat să mă uit pe la oferte, am stat să mă uit pe la producători. Atunci când am făcut review la FX 505 cu acel RTX și mi s-a părut cel mai ieftin RTX de pe piață, Asus, tot din seria lor TUF, au acest laptop din spate în portofoliul lor. Un AMD Ryzen 5 cu 8 GB RAM și un GTX 1050 de 3 GB plus 200, Windows-ul vede 230 de GB SSD și cam atât. Foarte basic acest laptop, dar evident i-am făcut și teste sintetice și nu doar. Am spus, trebuie să-l testez într-un scenariu real. Așadar, am instalat pe el Autodesk Inventor-ul, am instalat câteva programe de editare foto-video și, bineînțeles, două jocuri, printre care Metro Exodus și Fortnite. Acest laptop împărtășește câteva filozofii de la acel laptop mai scump de 4200 de lei cu RTX, dar acesta se găsește pe piață la 2500 de lei și motivul pentru care am ales acest laptop, o să vi-l spun mai târziu, după ce vă spun ce se întâmplă cu acest laptop și, bineînțeles, care sunt diferențele la nivel de construcție. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor, așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate, cine știe, o să fim colegi, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia, în comparație cu fratele lui mai scump, acest laptop împărtășește foarte multe caracteristici, printre care materialele de construcție, acesta fiind plastic, plastice, plasticuri, foarte mult plastic. Pe partea de conectivitate avem 3 USB-uri, un RJ45 și un HDMI, fără card reader. În schimb, pe partea din dreapta lipsește acea evacuare. Așadar, aerul se dă afară din carcasă doar pe partea din spate și, bineînțeles, aici. În partea din față avem câteva găuri prin care ventilatoarele pot trage aerul. În rest, feeling-ul pe care îl ai se aseamănă foarte mult cu DV505FX, l-am spus fix invers, este FX505DV. În fine, pe partea de ecran avem exact aceeași acoperire sRGB, în schimb nu avem panou de 120 de Hz. Asus se laudă că pe acest laptop au pus în continuare acest IPS Nano Edge Display, IPS Level Nano Edge Display. Este un display care se vede foarte bine, este un display la care poți să te uiți și dacă te dai puțin mai în stânga. Deci pe partea de display, în prețul acesta mi se pare extraordinar. Și acum hai să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice și să vă spun de ce îmi place mie acest laptop foarte mult. Cred că este laptopul meu preferat de buget, pentru că la 2500 de lei nu găsești laptopuri cu procesoare H și eventual plăci video GTX, ceea ce mi se pare un pic ciudat că au reușit să scoată acest preț. Iar acum trebuie să vă spun, nu vă faceți iluzia că este o rachetă de laptop, dar este un laptop care se descurcă mai bine decât un laptop cu procesor de tip ultra low voltage. Și atunci, procesorul fiind subnutrit, ca să spunem așa, sau conceput să funcționeze la un wataj foarte mic, evident nu o să aibă nici putere foarte mare de procesare. Bun, Cinebench, 1595 de puncte pe multicore și 358 de puncte pe single core.
TimeSpy, 2241 scorul general cu 2151 pentru placa grafică și la final avem și Firestrike cu 5529 general și 6604 pentru acest chipset grafic. Acea filozofie de a fi foarte bine răcit pe un laptop foarte ieftin o împărtășește cu FX 505 DV și partea din față, sau mă rog, deck-ul cu tastatura și toată zona aceasta este rece. Hai să ne jucăm prima oară Metro Exodus și avem așa rezoluția Full HD, Quality Medium, fără V-Sync, Motion Blur dat pe High, DirectX 12, Hairworks Off, Advanced Physics debifat, Tessellation Off și Texture Filtering 4X. Uite-te puțin, suntem aici subteran. Avem așa 81 de grade placa grafică, iar procesorul din nou nu știu de ce nu mi-l afișează, așa că o să mă uit în hardware monitor cu alt tab. 92 de grade maximum, iar acum rulează la 70 de grade. Ideea e că texturile arată foarte bine, inclusiv date pe mediu, și avem peste 50 de cadre pe secundă. Există ocazionale dropuri, dar nu intervin și nu o să te enerveze să spui bă, am o experiență de gameplay cât se poate de enervantă sau mai știu eu, nu o să-ți placă. Hai să luăm și pe asta. Am scăzut, după cum puteți observa, avem 23, nu e chiar foarte plăcut, dar am crescut înapoi la 40. Aici voiam să ajung. Chiar dacă există anumite dropuri, poți să dai setările la joc și mai mici și o să ai ceva cadre pe secundă mai mari. În momentul acesta rulăm Fortnite. Bine, aici în aer avem destul de multe FPS-uri, dar hai să ne uităm și la setări. Ok. Full HD, nu avem rată de cadre pe secundă. Setările sunt date pe medium. Deci presetul este dat pe medium. Am luat decizia de a nu testa și celelalte jocuri pentru că scopul acestui videoclip nu este neapărat de game testing al acestui laptop și nu voi judeca laptopul acesta din perspectiva lui de gaming, pentru că și voi și eu cu toții suntem conștienți că un laptop de gaming în acest segment de preț nu poți să faci tu foarte mult gaming pe el. Dar în ceea ce privește un joc modern de tip single player sau un joc modern de tip Battle Royale, uite că se descurcă destul de bine. Iar acum hai să ne îndreptăm și către scopul acestui videoclip sau motivul pentru care am rămas eu impresionat de acest laptop, și anume testarea în programe de productivitate. Evident nu le-am instalat pe toate, dar am instalat Autodesk Inventor pentru că este un program pe care l-am folosit acum ceva vreme. Evident este varianta 2020, nu mai știu nimic din acest program. Mie îmi place, nu stau chiar 100 de ani, nu se deschide nici instant, dar totuși trebuie să menționez și faptul că acest program este unul destul de greoi. Plus că este varianta Pro, nu este neapărat varianta Lite, și l-am lăsat să-și instaleze absolut tot ce a vrut el. Evident, doar ca să văd cât de mult duce. Aceasta este o piesă care efectiv nu are nicio noimă, nu face absolut nimic piesa, dar a încărcat-o destul de repede. Hai să vedem ce poate să facă aici, în ideea în care, știu și eu, ai nevoie să faci o piesă, bla bla, facem un sketch. Ce facem? Facem un cerc. Unde îl facem? Fix aici. Nu știu, hai să-l facem stupid de mare. Finish sketch. Click pe el, extrude. Dăm OK. Și uite cam așa funcționează Autodesk-ul la nivel foarte basic. Deci acum nu am făcut o piesă care să aibă vreo funcționalitate vreodată. Dar doar pentru a testa laptopul acesta, în ideea în care, băi, merge, nu merge, ce se întâmplă, uite că se poate. Hai să deschidem și Lightroom-ul. Evident am descărcat o poză de pe Unsplash, am încărcat-o în Lightroom și uite că se mișcă. Pot folosi expunerea, contrastul nu se blochează. Evident, dacă o să ai o librărie cu fotografii extraordinar de multe, da, atunci există posibilitatea să se blocheze. Dar în condițiile în care pot să mă joc cu, eu știu, o fotografie, 2, 3, 7, 10, 100 de fotografii, le-am luat, le-am exportat și așa mai departe, ei bine, nu am ce să comentez. Ia să dăm click dreapta,
Export. Trebuia să-i dau calitatea 100%. 100%. Ok, în momentul acesta a saturat laptopul puțin. Export one photo. Pe desktop, select folder. Aceasta este fotografia editată într-un mod barbar. Deci dacă mă vede cineva cum am editat această fotografie, mă va alerga cu un ciomag. La nivelul acesta, laptopul se descurcă foarte bine, nu se turează, este destul de silențios pentru o sală de curs sau pentru o bibliotecă, dar o bibliotecă unde se mai și vorbește, pentru că dacă te vei duce la o bibliotecă și se vor tura aceste ventilatoare, ei bine, cineva probabil te va înjura un pic, în gând, cel puțin. Cu Lightroom pornit, hai să pornim și Premiere Pro. S-a încărcat programul. Vei putea totuși să editezi Full HD și nu te aștepta să ai niște timp extraordinari, dar la nevoie te poți baza pe el și apreciez foarte mult acest lucru. De asemenea, și Adobe Photoshop mi-a rulat fără absolut nicio problemă. Îl voi deschide cât timp este premierul pornit. Trebuie să ții cont că acuratețea de reproducere a culorii a acestui laptop nu este extraordinară. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip și v-am promis că vă spun motivul pentru care mi-am îndreptat atenția către acest laptop, motivul expre pentru care am făcut acest lucru. Am stat și m-am gândit, de multe ori un laptop care are U la procesor, deci e under voltage, ultra low voltage mai bine spus, ei bine, în momentul acela nu o să ai cine știe ce forță de procesoare și ai putea să ai o placă video dedicată de la Nvidia, ai putea să ai un MX, dar în momentul ăla nu o să poți să faci lucruri mai avansate și majoritatea ultrabucurilor, să le spunem așa, ultrabucurilor de buget sau majoritatea laptopurilor Office sau Home and Office din acest segment de preț, ei bine, ori nu au o calitate audio decentă, ori au un ecran discutabil în ceea ce privește acuratețea de reproducere a culorii, cam greu să găsești IPS, din nou nici acesta nu este IPS, conform celor de la Asus este IPS Grade Panel. Nu o să intru în detalii tehnice pentru că nu are rost în acest videoclip. Ca student mi se pare o mașinuță destul de interesantă. Pe partea de productivitate nu este extraordinar, deci nu vă faceți impresia că este un work machine, o stație grafică sau ceva de genul acesta, dar pentru acasă și la facultate mi se pare că performanța este destul de bună, dacă nu chiar foarte bună, în comparație cu alte laptopuri Home and Office din acest segment de preț. Așadar, ai un pachet complet dacă ești dispus să renunți la materiale premium și nu te deranjează plasticul și, bineînțeles, dacă ești dispus să renunți la faptul că nu are un cititor de carduri. Cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate. Dați-vă cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos și când ați avut voi nevoie de un laptop, de un desktop și nu ați avut, cum v-ați descurcat? Chiar sunt curios.